Salutare! Nu știu de ce m-am urcat acolo. Anyways. Ok, am uitat iară să Așa, pornim filmarea. exact. Așa, și da, știu că nu prea nu știți de noi cu numețele astea, dar m-am cu șorțele, dar acum mi-am apucat să filmăm ceva filmuleți, pentru că chiar nu era bun. Sau cred că nu am avut filmuleți în loc. Și cine nu ne știe, adică ar trebui să ne știe, pentru că cine e fan adevărat nu știe. Așa. Eu sunt Maria și arată Ale. Salut! Și acum am să pun foarte târziu și filmăm cu telefonul lui Ale. Da, este ora 12:28 în acest moment. Nu ar trebui, dar noi ne întâlnim și poate doamna știe să ne știe întâlnit cu abonații. Da, chiar mi-aș dori chestia asta. Pentru că unul la mână abonații sunt locul 1 în viața mea. Exact. Bă! Doamne. Iertați-mă pentru vocea mea, însă cred că mai au o mică răceală. Bă, dar de ce se aude așa? Uite bine. La mine arată oribil. La mine nu arată a om. La mine arată a căcel. Super natural și Nu, este paranormal. cred că acum scrie opusul la... Ba nu, ești un căcăcel. Glumeam. Am să pun niște ochelari de soare Pentru că e super natural și ea se face natural. Nu e tema. Bă, spuneți voi ce înseamnă super natural. Scrieți în comentarii. Că fata să mă face postă. Ah! Da, mi-a dat o bătută pentru că am fost inocentă. Nu înțeleg. Dar m-am uitat la codul, dacă ai să uitat la codul. Normal că ai. Nica. Eu nu. Nu asta. Nu știu ce-ți mai impun pe corpul ăsta. O să le dăm 5 stele și ca să nu vedeți pe mine Ale, uite, uitați-mă frumos. Da, ea se face super natural, însă nu asta e ideea. Dă-te, mă, din fața mea! Sunt o fată de la țară, arată foarte bine. Dă-te! E să pun față! Te urăsc, jocule. Na, ce să mai pun eu față? Toată mi-a făcut supranatural sau cum o fi, super natural. Da. Se rupe pa. The treme is paranormal. A intrat alta. Ce? A intrat alta. Da. Păi noi am fost. Da. Oh, Doamne, deci copiii ăștia de pe Sudana sunt niște copii răi. Glumeam.
Nu foarte puțin. Vreau să stau că mă doare spatele. Uite, vezi, mă, paranormal. Asta e supernatural? Este? Nu este Maria. Asta nu cred că respectăm să până. Nu știu. Asta e supernatural. Vezi? Ai zis mai dă-mi ceva de stele. Cățel. Asta ți se pare natural? Păi una să scoți normal și una pare normal. Spuneți voi dacă se potrivește pe bune. Nu, adică una era de celălalt de alta de Nu știu. Mă, care a fost nesimțitul care nu m-a votat? Pe locul 6! Noi ne mai jucăm de acum în două. Cam mor. N-a luat Maria niciun ban. Da, vină cu aceea. Netul mai... A căzut! Poftim? Nu știu ce e vorba. Aoleu!